aici Părintele Maică cere invitări. Când am intrat aici în sală, am văzut așa un râu de foc. Și am zis, după ce am aflat cum se cheamă așa expoziția Heruvimii după flori, cum ai spus? Heruvimii ascunși în culori. În culori. Am zis, domnule, acolo Heruvimii au dat drumul focului să ne cam mistuie pe noi. Mâinile acelea de acolo, parcă sunt mâinile mele cum opresc, Doamne, nu mă inunda așa repede. Dar poate să încălzesc? Nu mai încălzesc pe de altă. Sunt de corpul dispare. S-a terminat pe aici, a dispărut corpul complet, au rămas numai mâinile. De ce mâinile? Pentru că mâinile înseamnă personalitatea omului. Ce are omul mai bine? Acum lumea caută să schimbe ADN-ul. Dar amprenta încă nu se gândește nici să o schimbe. Iată, rămâne amprenta ta către Dumnezeu, către Doamne, atâta rămâne de mine, salvează-mă, sufletul cu firea cu guardia asta. Sau am văzut dincolo ușile altarului. Așa ca la înviere, când încă tremură lumina aceea, candelei și preotul se pregătește, zice, se pregătește, veniți de la lumină. Și lumina o zbuiește toate către popor. Preotul rămâne cu ciambeiul să nu are stins. Că toată lumea i-a fugit din față. Sau dincolo, mă gândesc la Antimii Virianul, pe care l-a cumpărat, Sfântul Constantin Brâncoveanu, de pe piața Constantinopolului și l-a adus în România. Iată, văd de acolo melcul. La Antim găsim melcul lui Antimii Virianul, găsim sculptat chiar pe pereți, mi se pare că pe clopoțe. Așa. După aceea, și-am mai văzut ceva aici, și ceva, acum sunt acasă. Sfântul Arhanghel Gabriel, care, iată, nu i-a pus floare, i-a pus o scrisoare acolo, așa. Dar e foarte bine, pentru că pe scrisoarea respectiv nu are nimica. Și noi credem, scriem noi ce vrem acolo și către Dumnezeu. Sfinte Arhanghele, uite, știi ce? Tu ai hârtia cam colorată așa, ce să scriu? Mă scriu pe mine, dacă ar să fii scris pe el, trebuie să ai tu o culoare puternică. Că dacă tu nu ai o culoare puternică, cum să scriu eu pe zona aceea cam închisă la culoare? Trebuie ceva, o culoare luminoasă, să scriu eu acolo. Cine? Cine știe ce scriu? Așa, mă bucur foarte mult că sunt aici și vă revăd pe dumneavoastră și pe dumneavoastră vă văd acum. Eu, de când eram și un copil, căutam să mă uit la poze și la tablouri și am umblat pe diferite locuri și acum zic așa, felicitări, Corina Melite. Și mai ales, aici iar mă simt bine că aici sunt flori, de până acolo găsesc culori. Asta e minunat. Deci, mă uit la ea, pot să mă uit toți întreagă, dar după aceea nu trebuie să mai și mănânc. Așa că vă felicit cu toată inima. Pe de față, că ai lăsat să curgă lumină, dacă am prea multă pentru mine, că eu sunt păcătos. Așa, și dacă un râu de lumină când vine, așa, un șuvoi, eu te acolo, dormat și propoziția cu totul și tot vine peste mine. Dar și zic, atâta mai am decorat. Nu mă urlit. Dacă îmi permiteți, acea lucrare este una cu totul specială pentru că soțul și-a dorit să o aibă. Este dedicată soțului. Da, el și-a dorit-o. Asta e fript în viață, frate, eu. Și este mai bine să te urmărească lumina decât întâi. Dar fără discuții, dar și cum, pe muntele Taborului, când așa, Mântuitorul Iisus avea fața strălucitoare ca fulgerul și haine ca lumina, atunci apostolii au căzut așa în necurnare, nu mai era, sau depersonal, dar complet. Fața la pământ au căzut și după aceea s-au ridicat și au început să băiguie. Textul așa bine. Și au început să băiguie, să spună, Doamne, să facem noi 3 colibri. Una să stai tu totdeauna aici, după să ieși Moise și Ilie cu tine. Și-au dat seama că sunt eu. Să rămân acolo. Așa că să stai și frăția ta, foarte bine, nu băiguim, dar spun cuvinte sincere, așa, și să fiți binecuvântați pentru ce faceți. Și vorba Sfântului Ilie, vorba că eu știu de la 15 ani, mâncam în rai și s-a ajuns încet către partea raiului, dar nu se oprește la partea. Intră așa. Dacă tot ai făcut muntele acela de lumină, să te cursezi pe lumină și nu zic acolo. Ați observat că sufletele frumoase, luminoase, pun culori deschise și luminoase pe acolo. Da, mi-a dacă am greu, că faci lumină.
diavolul e înger, da. Dar știți Și că după lumina aceea să... te-a lumit, te sperie. Și după aceea zice, te atrage. Așa ce asta? Asta e lumina diavolului. Dar de fapt că în lumină stă toate culorile, stau toate culorile rocăi ale curcubelului. Lumina descompusă. Și dacă, de exemplu, eu când eram copil, așa gândeam așa, vedeam curcubeul. Curcubeul îl vedeam așa prins într-o parte, la cealaltă a orizontului. Și atunci spuneam așa, din calul năzdrăvan, rupea gura orizontul, curcubeul și ploua așa cu flori. De primăvară, cu bucrii, cu detalii, așa ploua. Frumoasă imagine. Așa că în condiția... Nu, asta spune în grupul ea. Așa. Felicitări, Corina. Așa. Și felicitări că tu ai primit un cadou așa de frumos. Bravo. Mulțumim mult. Bravo. Așa de frumos. Că veniți să ascult permanent. Ne-am mulțumit. Fiind finisajul expoziției,